Râs la gluma asta, Andreea. Trecem oare de 3-400? Sau iară suntem raportați? Te auzi cu ecou? Wow. Ieși și intră din nou. Uite ce se agață geana aia, bă, frate. Bună dimineața. Ce s-a întâmplat aseară? Ce putea să se întâmple aseară? M-au dat o leacă jos. Tu-ți gura, mătii, de geană îmbrăligată. Nu știu câte era ceasul, am și adormit repede. Tu strălucești cu ochii. De la soare, tu. De la soare, tu, ciufulită toate, am ieșit din duș. Bună dimineața. Andra, mulțumesc. Nu începeți iară. Potoliți-vă, de ce nu stați voi, vă vedeți voi de treaba voastră? Mama Adriani, bună dimineața, ce caldam. Eu sunt curioasă dacă trec de 400. Constanța, forță, adevărat că da. Elena, te pup. Azi e ziua bărbaților. Este, nu vă contrazicem și a fost ziua noastră, n-a primit nicio floare. Așa că, la revedere. Dacă dați câteva distribuiri, poate sărim de 400 ca să pot să... Pentru că sunt foarte multe rapoarte. Ați văzut că i s-au închis toate clipurile lui Trandafiru postate cu mine? Azi pentru bărbați. Nu, mulțumesc. Toate clipurile cu mine le s-au închis. La toate o să se închidă. Neața. Dacă am făcut tricuri la TikTok, ce înseamnă țigănia asta pe TikTok ăsta? Adică am înțeles, o postare în care mai nu știu ce, dar aici chiar așa dracului. O să-l închide și pe ăla. Le închide pe toate astea, eu v-am zis că le închide. Ei au crezut că eu glumesc. Eu le închid. Și zic că mersi că nu le închid conturile, să mai aibă ce măca. Voi credeți că eu glumesc? Dacă mai aud pe platforma asta unul când vorbește aiurea despre mine, jur că plătesc cât mai departe pot și le închid și conturile. Un singur căcat, oricine ar fi, nu contează. Și la Simina pe live, dacă mai aud, și puteți să-i transmiteți asta și poate să mă considere cineva cum vrea. Dacă mai aud apropo la adresa mea pe platforma TikTok, vă dau conturile jos. Vă dau cuvântul meu de onoare. Vedeți-vă de live-urile voastre, de contentul vostru, că vă închid conturile. Cum voi aveți grijă de curul meu, eu vă zic sincer, vă închid la toți conturile. Unde mai aud apropo de Mia Bucuria, de oricine, nu contează cine este. Vedeți-vă de live-urile voastre, faceți-vă contentul vostru, fiecare cu contentul lui, nu vă mai folosiți de apropourile la mine și așa mai departe. Și susținătorii care sunteți și vorbește gura fără voi, vă las fără conturi. Eu până acum am văzut de treaba mea. Și am creat content pentru toată lumea. Și am făcut caterincă cu toată lumea. Și am fost cu bun simț. O să se închidă toate, stați liniștiți că le închid pe toate. Le închid pe toate, vă promit. Dacă eu am spus că m-am apucat de ei, mă apuc de ei. Puteți să mă copiați, puteți să spuneți ce vreți. Nu mai rostiți numele meu pe live-urile voastre, că nu o să țin cont cine este și vă închid conturile, indiferent de cât plătesc, oricine ar fi. Vedeți-vă de treaba voastră. Nu-i treaba voastră nici cu cine mă fut eu, nici cu cine fac eu, nici ce fac eu, nici punct. Eu postez și spun ce vreau eu pe live-ul meu, este contentul meu, nu fute grija pe nimeni de ce fac eu. Gata, opriți-vă. Că vă dau conturile jos. Când am zis săptămâna trecută că durează câteva zile și o să încep să închid postări și toate cele, eu n-am glumit.
Ați luat-o așa, ați început să intrați pe live-uri și să intrați în gaze, că se crede și asta. Eu nu mă cred nimeni și nu m-am crezut nimeni niciodată pe platforma asta. Toate au o limită. Absolut toate au o limită. Dacă am fost fată cu bun simț, nu mă luați de proastă. Că dacă până acum n-am mișcat niciun degețel, nu înseamnă că eu nu pot să fac nimic. Da? Punct. Nu e treaba ta, Alexandru. Pot să mă fut cu 10 bărbați însurați. Este fix problema mea. Este a mea și gata. Nu e problema voastră. Eu îi expun ce vreau eu aici. Da? Și cu asta basta. Nu se amenințări. Eu nu ameninț pe nimeni. Eu fac. Îs promisiuni. Da? Și mai veniți. Dacă toți sunteți șmecheri și smart 2 și sunteți tari în măciucă, veniți cu conturile voastre dacă vreți să mă înjurați. Vă las numărul meu de telefon, sunați-mă dacă aveți probleme cu mine. În mod direct. Nu mai veniți astea cu nu știu ce cont, cu nu știu ce cont, trimiteți porumbei. Eu n-am porumbei. Eu vă zic direct în față și punct. Asta este. Una cu una fac două. Ați început să încurcați platforma cu viața reală și v-a început să am un disconfort în cur. Și vreau să fie un disconfort de la sex anal, nici de cum de la altceva. Și când o să-l fac, stați liniștiți că vă anunț, că nu e nicio problemă. Încetați cu astea, cu toate căcaturile, că s-a terminat cu glumele proaste pe platforma asta. Da? Ok. Te dai de pe scaunul meu, te rog? Mă dau! Aici, e bine aici? Okay. Poți să stau și aici? Ia dăm cam ceva cu tine direct. Ai bani? Pentru că eu am o casă de terminat și un copil de întreținut. Spre dimineața, Alexandra. Nu prea. La revedere. Ia mi-i scurt și la subiect. Și degeaba ai bani dacă nu știi să faci cu mine. Credeți că eu sunt aici de 7 ani de zile pe platforma asta să mă încânte pe mine un TikTok univers sau un leu? Eu scurvă de aia bătrână, bă, sunt scumpă. Ce de la ce v-ați luat? Aici se câștigă ceva? Da, câștigi și o mâie dacă vrei. Ca idee. Depinde ce vrei să faci. Mie ce-i cu agențiile astea? Ce-i cu agențiile? Nu știu, nu fac promovare la agenții. Când o să fac, te anunț. La mine sunt scumpe promovările. Ce lucrezi? Nimic. Frec pula și fac bani. M-am asigurat în viață. Mulțumesc frumos din tot sufletul. Păi nu fac nimic. Adică vi se pare că fac ceva și fac bani. Asta zic. Vi se pare că fac ceva? Stau degeaba. Eu nu sunt supărată, am fost niciodată supărată. Să ziceți, mă, că v-am dat material să postați pe platforma asta. Datorită mie, în ultima perioadă, toată lumea a avut content. Jumătate de platformă mea, bucuria s-a văzut. Da? Sunt tot agață, o geană. Da. O să-mi schimbe telefonul, am mai zis chestia asta. L-a văzut cineva pe MSI-ul? Cri. Nu mai răspunde nimeni. Să-mi dai banii pe porc. Bună dimineața! Nu, am întrebat și eu dacă nu mai sunt eu, mai pot să întreb și eu de un om? Păi nu, mi-a făcut nimic rău omul ăla. Eram curioasă doar. N-am voie să întreb sau ce? Voi mă întrebați pe mine dacă suc pula și nu mă supăr. Pe bune acum. Nu cunoaștem. Aia ziceam și eu, eram curioasă de ce răspunde chat-ul. Nu cunoaștem, nu știm, n-am auzit.
Eu o să blochez pe cineva? Doamne, iartă-mă, de ce să blochez? Vrem și muzică, punem. Nu știm. Vedeți? De asta îmi place mie chat-ul ăsta. Nu aude, nu vede, nu știe, nu interesează și punct. Mergem mai departe. Ne vedem de treaba noastră. Mala e pe live? Băi, deci nici nu vine să intru în casă în momentul de față. Atât de frumos e afară încât nici nu vine să intru în casă. Este mi-a dat fel. Cel mai sănătos să nu știu să n-auzi nimic. Aia zic. Mala era la noi în chat mai devreme. Da. Cine-i Mala? Cări. Am întors ciufulită tare. Ți-a dat live-ul tare? Păi da. Bineînțeles. Da, mai bine, că a fost mai bine așa. Toată ciufulită. Să mă aranjez părul. Îmi dormită seară ca vacă. M-am spălat... Înseamnă că este o adevărată poveste, dar păcat că... Ce poveste? Bună dimineața, Monica mea! Papucii măteai, ce rai! Cine este cu contul ăla secret? Care mi-a dat follow acum. Mi se pare mie sau e o cunoștință veche de pe aici, de pe chat? Nu pot să... Este bine. Așa? Ube, mulțumesc. Vă mulțumesc frumos din tot sufletul. Vrea cineva la soare? Bună dimineața, Gabriela. Vezi cine ești tu afară de o găleată de apă? Da, mă, mi-am luat conținut sexual. Revin. Potic. Bate lumina. Soarele. Bună ziua. Ce faci, mie? Te mă bronzez. Și ascultă păsărică cum îmi cântă la cap. Mamă, ce mă doare capul. Bună dimineața. Bună și scuze pentru o seară. Nu. Hai să zic eu o chestie. Și te zic de față cu oamenii, pentru că așa mi se pare corect. Eu din cauza ta am ieșit aseară. Și nu de rea, ci pentru că eu nu bat joc de oameni. Și dacă aș fi continuat să stau, mă simțeam penibil eu. Pentru că am văzut că nu ești în apele tale și am preferat să ies decât să te am pe conștiință. Nu ești un oarecare de pe platforma asta. Îți dau cuvântul meu de onoare. Eu niciodată nu profit de oamenii care sunt într-un moment de genul ăsta. Nu mă pic. Dacă mi-a tras scaunul. Și am văzut că aseară ai luat-o pe conștiință. Păi da, bebe, pentru că tu aseară luasei pe partea mai distractivă, ca să zic așa, că nu mi-aș permite niciodată să vorbesc eu la adresa ta. Iar dacă aș fi stat și ai fi băgat mai mulți bani în TikTok. Iar pentru mine m-ar fi, ți-am zis, nu ești așa un om oarecare de care să nu-mi pese. Că tu ai vrut să faci, să dai în altă parte, este alegerea ta. Dar pentru că eu te cunosc, ești de aici, ești un om pe care respect, stând pe platformă, stând pe live și lăsându-te să bagi bani și să profit de faptul că tu ești în extazul ăla și așa, ar fi însemnat să-mi bat joc de tine. Eu așa percep lucrurile. Iar eu atunci când respect un om, nu fac asta. Și am ieșit, măcar am zis, face ce vrea el, ce consideră el de cuvință, dar nu vreau să fiu persoana care să profite de bunătatea și respectul pe care l-are față de mine. Ai fost tu mai agitat aseară. Nu e problema nimănui. Doar că eu nu văd așa lucrurile. Da, tu nu le vezi așa, dar eu așa le văd. Eu așa le văd.
E respectul prea mare. Înțelegi? E o chestie acolo la mijloc. Dacă ai fi în locul meu, poate că ai înțelege. Și mi-aș dori să o înțelegi. Eu din respect pentru tine am ieșit. Pe dacă îmi puneam mintea cu tine aseară, ce ai, ești nebun la cap? După aia, nu e vorba de ce vorbești, că eu m-am obișnuit cu tine. Că tu când ești așa, tu dai, n-ai nicio treabă. Nu, astea nu mă deranjează pe mine. Că ești tu zăpăciși, că scoți prostii pe gură. Niciodată nu o să mă supăr eu pe chestiile astea. În momentul în care exagerezi, tu ai văzut că eu îți spun. Dar oricum nu mă înțelegeam cu tine aseară. Nu mă înțelegeam, mă simțeam tot căcatul după aia. Na. Îmi prefera să nu mai stau, să nu intru. Nu e prima oară când eu fac asta. Uite, fetele pasă să confirme. Sunt o grămadă de oameni care știu. Niciodată n-am profitat de oameni. Nu pot. E o limită la mine. E o limită a mea. E acolo. Și când văd că... Da, știi că am încărcat aseară, dar la alta, deci... Da. Dar eu dacă aș fi stat, așa simțeam eu că am lipsă de respect. Dacă vrei să mă înțelegi, mă înțelegi. Dacă nu... Vrei să te mint? Eu nu mint oamenii. Pentru mine ar fi fost o bătaie de joc. Să profit de bunătatea unui și de respectul care l-are față de mine. Gen, l-am prins pe ăsta beat, hai să vezi ce-i dau acum, îl rup. Nu fac. Nu pot, bebe, nu pot. Nu pot. Nu. Te-am lăsat în pace, ți-am scris că m-au închis, dar îți dau cuvântul meu de onoare. Eu am ieșit pentru că nu pot. Eu nu pot. Simțeam că profit de un om și ești un om pe care eu îl apreciez, îl respect, ne cunoaștem. Nu pot. Așa mă simt eu, nu pot. Dacă era altcineva, mă duream până. Eu te duc nu pot. Nu. Uite, Andreea poate să zică. Zic de ce. Poate să spună fetele. Le-am sunat după aia în privat și am zis, nu pot. Nu pot să fac chestia asta. Se supără pe mine că am ieșit, după aia e treaba lui. Se supără după aia, îi trece. Dacă vrea să-i treacă, îi trece. Dar nu pot. Nu pot. Îmi pare rău. Am crezut că glumești când te duci, că ai zis că te duci să încarci, am cronometrat. Și am zis, dacă se întoarce în 15-20 de minute, ăsta încarcă o grămadă pe TikTok în seara asta. Ai venit exact în 15 minute. Am văzut că ai început să dai. Mă jur, uite, Sfânta Duminică. Am zis ăsta s-a îmbătat prea tare și o să bage bani în TikTok. Păi eu ți-am zis că m-am închis. Te-am zis, face ce vrea el. Dar eu nu vreau să fiu eu pe creierul meu. Nu știu, chestia mea. Nu pot. Pe mine trebuie să mă deranjezi cu ceva. Trebuie să nu-mi pese. Dar în momentul în care respect un om, nu pot să fac chestia asta. Nu pot să profit. Poate cine poate să mă susțină când poate. Și ești un om care a făcut-o de câte ori ai putut. Și sunt foarte mulți în chat-ul ăsta care au făcut-o de câte ori au putut și cum au putut. Și eu am scuturat oameni de bani care nu au meritat respect și care am văzut eu că sunt jigodii. Atât. Dar oamenii care au făcut sacrificii pentru mine și din bucata lor de respect au avut grijă ca... Nu pot. Asta e, cine mă înțelege bine, cine vrea să... Red, te pup. Nu pot. Ar fi însemnat... Eu așa am văzut aseară. Eu dacă stau la cât de mult ține asta la mine și la cât de mult respecte pe mine, o să mă pună să joc pentru că tu m-ai pus să intru în joc. Eu am intrat cu Sandu pentru că Sandu e un om la care eu țin foarte mult. Bună, redul meu! Și nu aș fi jucat pe smardoială și așa, dar dacă eu aș fi stat aseară, tu vroiai să joc în continuare, mie mi-ar fi fost rușine de tine că știam că ai încărcat. Aș fi jucat, tu te-ai fi ațățat mai tare, ai fi băgat și mai mulți bani în TikTok, ai fi băgat și mai mult și mai țațai și te luai și la ceartă, te luai și la harță și te-au apucat și nervii mai tare și am zis, decât să-l văd că își bată, că să... Nu, am zis, mai bine să fac pula în el de TikTok și nu-i dă bani și de tot. Se supără pe mine, măcar sunt eu împăcată cu creierul meu. Asta sunt. Nu pot să fiu altfel. Puteți să mă puneți și în curs și în cap. Nu pot. Nu pot să profit de omul când este într-o stare de agonie, de...
Nu oamenii la care țin. Faceți ce vreți, duceți-vă, faceți treaba voastră ce faceți, dar nu mie. Nu pot. Dacă știu că un om mă respectă și nu. Aș fi prea jigodie. Vreau să fac bani pe platforma asta. Chiar îmi doresc. De asta stau aici. Și mă susțineți o grămadă. Unii cu 1000 de puncte, unii cu 10.000, unii cu fiecare cum poate. Dar sunteți oameni pe care vă respect prea mult, dincolo de toate alea. Și nu. Nu pot. M-aș simți ultima scârbă. Și crezi că mă îmbogățeam cu 300-400 de euro? 500, 600, 700 pe care le dai tu? Mă simțeam tot căcatul, pentru că ești un om pe care te consideri prieten. Nu, eu nu trag banii de pe prietenii mei. Așa că îmi pare rău. Chiar îmi cer scuze că te-am lăsat așa. Dar mă simțeam prea josnică. Și nu pot să fiu așa, bebe. Oricât aș vrea. Nu pot. Restul, dacă prind pe unul să văd că vrea să mă susțin, mâine e mia. Mulțumesc, Sandule! Du-te, leule, unde vrei tu. Bebe, eu știu ce pe platforma asta. Eu vreau să fiu catalogată, uite-o pe aia, aseara, profil. Nu pot, nu vreau. Nu cu oamenii pe care îi respect. Eu nu vă consider, sunteți mulți aici pe chatul ăsta pe care nu vă consider susținători sau donatori. Vă consider prieteni, chiar dacă sunteți virtuali. Și tu ești unul dintre oamenii care îmi cunoști familia, mă cunoști, eu nu pot să fac chestia astea. Sunt aici să fac bani, dar nu să-mi bag joc de omenia mea. Nu pot. Poți să te spui pe mine, mai vorbi cu mine dacă vrei. Pentru faza de aseară, dacă vrei să mai vorbești, nu mai vorbi. Dar nu. Mai bine să mai vorbești cu mine că am fost nesimțită din cauza asta decât să spui după, uite, Adrea cu jigodie m-a prins așa și și-a bătut joc de mine. Nu. Mai bine așa. Nu, mulțumesc. Nu pot. Și crede-mă că l-a făcut de bani. Bine că nu mi-ai seară. Păi de-aia ți-am zis că mi-am închis. Tu crezi că eu nu știu cum să mă comport în situații de genul ăsta? Nu, de-aia ți-am zis. Și numai ție ți-am zis că mi-am închis. Și ăstora le-am zis, te-am așteptat să te trezești. Ca să vorbesc cu tine. Și îți spun aici pentru că oricum ai făcut numai panorama seara. Nu știu ce ai făcut, ce ai postat. Mi-au zis astea dimineață. Aveam pe un băiat pe chat. Lucra în Anglia. Sunt o grămadă de fete care îl știu. Pe puțin. Atmosfera. Bună seara, buongiorno. Bată-te, Dumnezeu să te bată. Astăzi și căcatul din tine să te bată, Dumnezeu. Da. În seara asta, facă-te ar Dumnezeu paiangăn. Nu cu tine are treabă, nu cu tine. Eu de-aia, nu cu tine are treabă. Vai, bună ce seara. Bună ziua. Bună ziua. Domnișoara Simina, de ce sunteți nervoasă? M-au nervat astea în chat. Dar mi se pare mie sau vă simțiți rău, vă doare capul. Dă pace și tu. Mai du-te în pula mea, mumia, ce ai tu de vorbești așa? Mi-au zis ăștia pe chat că mi-au zis că s-a lovit Simina cu capul într-o parte. Ai o fost de mult. Dar cine a avut ciudă pe tine, Simina, de te-a pus să dai cu capul în parte? Ce proastă ești, Simina, că asta te-o bă. Ce frumos e la noi, eu frate. când v-am zis. Și la noi. Cine te-a băgat proaste cu capul în poartă? Flavius, nu? Eu proastă te-am băgat cu capul în poartă. Nu. Te-am ars să fie și ție. Eu? Nu. Tu lasă telefonul mai jos, că nu-ți vezi, nu-ți se vede numai copul. Lasă că-i vede numai fruntea, măcar văd unde a dat cu capul, că restul nu mai vreau să văd. Lasă telefonul mai jos. Nu ți-o zis lumea că te-am înjurat aseară? Robert! Nu? Vezi că te-am înjurat aseară, dacă vrei îți scot filmarea, ți-o trimit. Auzi. Nu mă aseară interesează. eram. Auzi.
Aseară era îndrăgostită, nu mai vedea mesajele. Nu. Ce spume aveți pe voi amândoi de nu jucați? Care-i problema? Așa, Rasimina, am auzit că nu vă lasă moderatorul să jucați cu mine. Mia, nu vreau să-ți fac Ce să programul tău. Lasă, Mia, nu te lua de mine. De ce te iei de mine? nu mă iau Eu de nu tine, ți-ai de ce făcut nu te nimic, joci? Mia. Mia, No. e supărat. Noi jucăm cu tine, nu vreau să te iei de mine pe degeaba, Mia. Lasă-mă în pace, regină. Nu te lua, ia de cine vrei tu care ți-o greșit, nu te lua de mine că eu nu ți-am greșit, Nu, Mia. eu zic ce zice lumea prin chat-uri. Dar lasă dracului, eu i-am Mia, băgat în dacă seamă să o au- zis lumea, pe mine crezi că eu n-am văzut ce zicea lumea Mia, asta, dar de ce să bag în seamă? Dacă vrei ceva și ai o certitudine sau ai ceva chestie, pui mâna pe telefon și suni. Eu? Exact, nu mă Eu pun când am eu să avut fac ceva de zis, programe m-am și sunat pe alții. amândoi. Simina te-a sunat și ți-a spus ce am avut de zis, Flaviu ți-a scris ce am avut de zis. Și punct. Și atunci despre ce vorbim? Hai să terminăm cu asta, că eu nu vreau să joc jocul Flaviu, nimănui. te învârți după mașină, Simina dai cu capul în poartă. Eu nu mai joc pe provocare! Ba da, joci pe provocare. Eu nu mai joc, ăștia nu merită provocare la mine. Nu joc pe nicio provocare. Nu dați cadouri că nu joc. Ba da, ba da. Nu dați cadouri că nu joc. Și Mia dă și ea cu capul în poartă. Mia dă și ea cu capul în poartă. Nu joc. Du-te, Și dacă dracu! îmi dați mită cadouri, nu mai joc de azi înainte pe provocări. Mia dă și Nu ea cu sunteți capul în în stare, poartă. v-au Hai, bătut hai, Mia hai, cu hai. o singură femeie, au bătut 1000 de oameni pe live la mine. Nu mai joc. Și după aia Mia scrie în chat la Flavius, are 1000, dar pe degeaba. Și are dreptate. Da, asta pentru că a zis Flaviu că te uiți în chat și ca să vezi. Ți-am zis bine că vede și după aia am scris. Adevărat, am zis. Și de ce? Pentru că oamenii de acolo din chat, că lumea mănâncă căcat de fiecare dată, vin la mine în chat și au zis Simina că ai degeaba oamenii pe live. Nu, că și voi ați fost degeaba, mă. De ce nu i-ați dat puncte? Ca așa ați venit repede în chat la Flaviu să spuneți că dau împotriva. Băi, nu mai spuneți că dă împotriva, fiecare dă unde vrea. Nu mai confundați marfa cu amba. Exact. Acum de ce nu dați puncte ca să-mi dea capul în poartă? Că numai să creați căcaturi, știți, atâta tot. Nimic altceva, de puncte sugeți-o, nimeni, nu dați puncte acum. Dați la Flaviu acolo, că Flaviu se învârte pe mașină și Simina suge pula astăzi. Vezi că ai 1400, vezi că aveți amândouă 1500. Amândouă dați cu capul în poartă dacă pierde. Cred că te învârți tu după mașină. Mulțumesc frumos, Andy, mulțumesc, bebe, mulțumesc frumos. Vezi că te învârți după mașină, piticul de grădină, ce ești? Du-te acum. Simina, am o întrebare. Acum, Da, Cred că le fut când ai dat cu capul în poartă, te-am văzut, ce slăbit așa tu? am slăbit 20 și ceva de kg în 3 luni. Îi tras la față ca țapul lui Flaviu la ouă. Să știi. Da, aia de unde știe cum e Nu, țara, am Paul? știi ce trebuie să faci, Simina? Trebuie să-ți operezi nasul că ți-a rămas mai mare decât burta și decât pula. Tu-și pula. Tu-și pula. Serios? Când erai mai grasă, toată aveai obrajii mai rotunzi, Simina. Era mai Stai, ok. stai, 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 stai. stai, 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 N-au pe Georgiana, scrie snipe, dar proastă ești, Georgiana. Proastă ești. După ce scrii snipe? Că doar nu să dea nimeni. Provocările! Du-te, mă, Flavius, nu mă fă astăzi, Flavius, că spar telefonul să mă bată Dumnezeu dacă nu-l iau. Nu sparge, Și când că îl fut n-avem în perete, bani de tot l-am spart și nu mai intru live o lună. Ascultă, vă rog eu din suflet, dragile mele, Mia și Simina, vă rog din suflet să vă faceți provocările, vă rog ca pe Nu te Dumnezeu. bă, băiatule, că nu fac cel mai puțin punctaj, ai stictit, dar de când ai dat tu legea asta cu 2 fac provocările? Păi, Ia dar du-te, ține și dracu. cu mine, tu nesimțită. Ia du-te dracu, că n-ai zis de la început cu provocări, am zis-o ca să te și canezi pe Simina, du-te dracu cu provocările care ai făcut. Na, jucăm acum pe provocări, știi ce faci tu? Dai telefon acolo, te urci sus pe mașină și dansezi Macarena. E sticlă, tu poate pic. No. Te dau cu capul în geam. Și Simina, știi ce face? Aș vrea să văd prin gaz. Mai ai gazonul ăla frumos, Simina? Aha. Lare, spune, Vai, lare. Nu l-am, jur, Flavius, să arăt Te dacă învârte vrei. așa prin gazon, ca un cățel să late de 10 ori, Flaviu. Simina, dă o provocare la Mia, te rog. Nu joc pe provocări că nu am.
Cine să mă ajute? Scoateți-vă din cap de azi înainte, nu mai joc pe provocări. Stau doar cu oamenii de vorbă, atât. Închide TikTok-ul, Simina. Merge. Dacă nu vrei să stăm de vorbă, du-te pe Facebook. Vă pup, jucați voi pe provocări. Stai tu! Bă, asta când vrea să fie prostă, e prostă de pute. Exact cum ți-am zis eu aseară. Asta e N-ai proastă. n-ai cum, mă, să scoți. Te pup, Cleo, zi frumoasă, vă mulțumesc mult, tot sfetul Sandu, te pup. Hai că ies și eu. No, Flaviu, Te pup. am meci de seară? Vezi că am meci de seară, Flaviu. Am meci de seară la ora 22, ora României. Am meci de seară la ora 22. Nu, vă pup, ne vedem pe celălalt cont, nu mai stau pe ăsta ca să nu pierd meciul. Intru de pe nu-i treaba nimănui. Haide, vă pup. Vă pup, intru